fotbalul românesc a pierdut una dintre cele mai mari valori ale sale. Mircea Lucescu, legendar jucător și unul dintre cei mai intrați antrenori din lume, s-a stins din viață la vârsta de 80 de ani. Mentor pentru generații întregi, Luce lasă în urmă o carieră remarcabilă și amintiri care vor rămâne mereu în inimile iubitorilor de fotbal. În semn de respect pentru întreaga sa carieră, vă rugăm să păstrăm un moment de reculegere. Dumnezeu să vă binecuvânteze.